Ok, hai să vedem. Dau skip peste. Oh my god. Ești ok? Oh my god, au murit. Oh, YouTube, don't ban me. YouTube, te rog, nu fă nimica. Nu-i vina mea, e jocul, e doar jocul. Oh my god. Ce aia? Ce aia? Stai departe. Ce naiba ești? Ce naiba e aia? Degetele! Lasă-mă în pace, lasă-mi degetele în pace! Lasă-mi degetele! Auci! Oh my god! Degetele mele! Oh my god, degetele! Auci! Mori! Oh my god! Degetele! Oh my god! Auci! A durut! A durut! Da? Nu mă mai duc înapoi. Oh, shoot, n-am nimic. Ok, să vedem pe aici. Oh my god! Mi-am mâncat degetele. A durut! Motherfuckers! Ce-a durat! Oh my god! Mi-am mușcat degetele, băga mine aici. Oh my god! M-a omorât, direct, pot să zic. Că m-a omorât. Am închis ușa. Da, în caz de orice. Oh my god. Mergeam cu spatele, dar ok. Am auzit ceva. Oh god. În picioarele mamii mele. Pleacă. Pleacă. Plecați acum. Pleacă. Pleacă! Pleacă odată! Pleacă! Și tu! Pleacă! Pleacă! Am zis pleacă, zombie stupid. Oh my god, are o mașeti. Jason Voorhees, ăla ești tu? Bine, cred că sunt zombie. Du-te naibii. Stai mă jos odată. Oh my god, oh my god, oh my god. Ia headshot. Și ceva, gata, gata, nu mai pot. Mor odată. Stai departe, acum, stai departe, stai departe, stai departe, stai departe, stai departe, am zis. Stai departe, zombie nebun. Ce vrei să mănânci degetele? De parcă nu le-ai mâncat deja. Da, da? Doamne, te rog, zi-mi că e gata. Nu mai am gloanțe. Bine, nu mai am așa de multe, cum aveam înainte, dar stați departe de mine, chiar acum. E pe unde? Pe aici? Pe aici? Sau pe aici? Oare pe aici? Se dă pe aici, de aici am venit. Ok, ciudat, ok. Pe ceva pe acolo care am dat... Oh. Cum am văzut asta? Ok, ceva pe aici. Nu văd nimic, decât o ușă care e închisă. Stai să-mi scot pe cuțitul.
Gloanțele sunt importante, cred, și am nevoie de gloanțe să supraviețuiesc în jocul ăsta, da? Și asta e tot, da? Singurul lucru care am nevoie în jocul ăsta. Pe aici trebuia să merg, înseamnă că... Wow! Stați departe de mine, plecați acum. Nu mai vreau să mai fac asta. Nu mai vreau să mai fac asta. Shotgun. Stați departe de mine, de lângă mine, că vă dau una în cap. De vă omor, vă distrug creierul în două. Ok, am pentru. Plecați acum. Ceva pe aici? Gloanțe pentru pistol și gram powder. Pe aici? Sper că pe aici. Hello? Hello? Ceva? Păi nu pe acolo. Stai departe! Stai departe, am zis! Zombie handicapat. Oh my god, tragă mine. Oh my god. Nope. Ce-ai? Shoot. Ok. Gloanțe pentru shotgun. Pleacă. Acum. Pleacă. Shit, sunt blocat aici. Oh my god, plecați odată. Oh my god, trebuie să trag în ei. Pleacă! Oh my god, shut the fuck the hell up, shut the fuck up, get out of here, pleacă acum. Shit, Shit! Intră înăuntru. Înapoi sus. Nu mai fac asta. Lăsați-mă în pace. Dumb ways to die. So many ways to die. I wonder what to do. E prostul ăla de zombie. Shit. Lasă-mă! Dă-te de pe mine! Pleacă! Am zis, pleacă! Pleacă, mă! Lasă-mă! Și tu, pleacă! Ce ai pe tine? Ok, lei. Dă lei, ok? Ok, lei. Ok, am lei. Doar fugi, nu-mi pasă. Fugi, doar fugi. Fugi! Nu! Pleacă, dă-te de pe mine! Doar sari! Ok, haide. Trebuie să fugim. Haide, Rifan, trebuie să fugim. Shit, sunt mort. Fugi! Stai departe de mine!
my god! Oh my god! Ah! Auci! Lasă-mă în pace! Lasă-mă în pace! Lasă-mă în pace! Holy moly! Stai departe! Stai departe de mine! Stai! Oh, mirosea țelină! Oh my god! Boss! Oliș! Nu da cu ciocanul la mine! Nu da! Te rog, nu da cu ciocanul! Nu da cu... Te rog! Nu! Ok. Ok, lasă-mă în pace. Și tu mirosea țelină! Lasă-mă în pace! Lasă-mă în pace! Plecați! Ok? Ok, eu sunt ok? Auci, piciorul. Tot m-am mușcat de mână. Oh my god. Oh my god. Haide, pune. Ce pune? Oh, un bandaj, ok. Deci am doar 3 degete rămase. Glumesc, am doar 7 degete rămase sau ce naiba. Ok, hai să facem niște ammo. Ok, am nevoie și de un herb de ăsta. Am viață. Ok, hai să... Da, eu plec de aici. Ok. Hai să vedem dacă o să scot ăsta. Pe aici ceva? Știu că trebuie să mă duc după baba aia. Ok. Mă duc după ea. Hai să vedem ce face. Ok, să vedem. Ok. Am nevoie de o cheie, oare? Cred că... Vrei să-ți dau una în cap? Să rămână. Hello? You should be out here. It's not safe. Hey, can you hear me? It's you, the child's father. Da, nu ai o față urâtă. Urâtă. Ceva pe aici. Hai să vedem dacă e ceva pe aici. Da, o să închid, cred că, video la un moment dat, pe acum. Pentru că am jucat puțin prea mult Resident Evil și cu școala. Cine nu mai face școala anul ăsta? Bine, sunt încă un copil, dar îmi place Resident Evil, cumva e ciudat, nu? Prea ciudat pentru mine și pentru alții. Pentru mine nu prea mi se pare că e ciudat un copil să-i placă Resident Evil, să se joace în același... Adică, dacă te gândești, nu e rău jocul, nu e rău cam deloc. Ce e aici? Ce goat? Zicea ceva de goat. Oh my god, mă duc prea... Oh my god, ok, hai să vedem ce e aici. N-am nimic. Ok. Pe aici... Ai, deschis o poartă, ok. Pe aici... Cineva pe aici? Ok, cred că am găsit o parte. Ce e aici? Save. Ok. Save. Thank you. Deci ăsta cum ar fi, îmi pare că e peștele ăla care e în povestea aia. Dar era o poveste la început și... Hai să-mi dau seama că cine e. Asta e vrăjitoarea. Ăsta e...
calul. Ok. Cred că e calul. Reaper-ul, da, e Reaper-ul, uite. Uite care avea 4 mâini. Aia are 2, aia are 2, 4 mâini, ok. E acum și ăsta e peștele, 100%. Ok, hai să vedem dacă mai e ceva pe aici. Nu, ok. O să fac puzzle-ul ăla și ăla o să fie ultimul lucru care o să-l fac. Puzzle-ul ăsta sau ce e. Cred că bucata intră. A, da, uite un om. Cred că mai. Nu. Set. Da, gata, am făcut bine, ok. Acum trebuie să fac din nu știu ce aia. Ce e? Ok, poate pe aici. Ce e aia? Dă-mi aia. Acum mi-o dai. Dă-mi-o. Am zis, dă-mi-o! Scrap, ok, pot să mai fac. Yes, pot să mai fac niște gloanțe. Ok. Ok, hai să deschid poarta asta. O fac doar puzzle-ul sau ce e aia. Ok, cum am zis din nou, zic din nou. O să fac doar puzzle-ul ăla și cam atât. Oh my god, lasă-mă în pace. Acum lasă. Oh my god, te-am văzut? Ești de acolo cu mâinile sus de nu te împușc în creier. Ok, nu ești? Ok. Nu te împușc în creier, da. Pentru că s-ar... Ah, du-te naiba! Bă, ce m-am speriat. Ieși la o parte. Pleacă, lasă-mă în pace. Căsuță, lasă-mă înăuntru. Lasă-mă înăuntru acum. Bună ziua. Să rămână, ce faceți voi aici? Vrei să-ți o... Wow, am zis vrei să-ți bat fata în cap cu bâta, că e fricoasă. Ok, skip, nu-mi pasă. Ok. Că am văzut toate caracterele pe YouTube și de asta nu mai uit la ele. Ce e acolo? Gunpowder, ok. Pe aici? Mai e ceva pe aici? Cred că nu. Nu mai e nimic. Ok, hai să urc înapoi pe aici. Ok, să văd pe aici. Ce e aia? Ok, hai să deschid. Nu am nimic. Trebuie am nevoie de ceva. Unlock. Ok, deci ce să fac aia? Ok, să fac asta. Da, am uitat pe YouTube la fiecare cutscene. A apărut un video random și am apăsat pe el. Watch your damn tongue, old man. Man, you suck. You're lucky that I was there and I saved you. I don't know, head. Poopy. Okay, let's wait. Suck my 2 fingers that I did. Adică mănâncă-mi degetele. Ce-a mai rămas, te rog. Nu mai pot. Mi-a mâncat zombiul ăla cu mâna și... Da, despre chestia aia. Ok, hai să vedem pe aici. Can I have that instead of my knife? Hey, open up! Hello? Anybody home? Mesilo. Ok, să nu uităm că m-am uitat la save. Eu deja... Fratele meu s-a jucat astea, de astea sunt
așa de mult, am așa de multe date care nu le-am făcut eu. Da, eu nu le-am făcut pe alea și da, pe unde? Și asta. Ten page. Ciudat, ok. Oh, mersi. Nu mă duc acolo, miroase, cred că băb. Ești o babă. Lasă-mă. Dau skipes. Oh my! Pleacă! Ah! Stai, trebuia să se întâmple. Că nu-i se ducea niciun blond. Stai jos, papa! Oh my god. Elena? I said no! Oh my god. S-a murit propriul tată monstru. I'm so sorry, Father. Era tatăl tău, dar nu mai era. Your father anymore. You did Da, nu mai era nici tatăl tău. Oh my god, stai, mor! Mor în iad, demone! Elena, no. There's nothing you can do. Elena, stop! Stop! Îți dau un pumn în cap de nu. Mai, eu cred că... Nu vreau să aud niciun cutscene. Pe aici, ceva pe aici. Wow, ok, ceva pe aici. Herbs. Herbs când are casă. Ce e pe aici? Bănuți. Nu fur dacă e de fapt e deja moartă. Nu-i fur dacă e deja moartă. Nu? Screwdriver. Screwdriver. Deci... Screwdriver. Screwdriver. The fire's moving. Haide. Turkey ski. Ok, skip. Hit the gas, boy. Stop. Skip. Don't worry. Haide, mișcă, femeie! Thank you, Ethan. Tu te duci în fața mea. I hope your family is safe. Skip. What happened? Oh, did she die? Ah, damn, am dat skip din greșeală. Ok. Oh! Ethan, e sigur că o să... Da, Ethan nu poate să mă am uitat de partea aia. Why the fuck is this happening again? Shit. Wow! Ok, picioare puternice, ok. Whee! Ok, hai să vedem. Ceva pe aici. Hai să vedem dacă... Screwdriver, sper că merge. E singurul lucru care l-am. Yes, merge. Ultima parte. O să deschid ușa. Ok, haideți să vedem. Wow! Who's there? Miranda! Mother Miranda, nu fugi. Get your ass back here, boy. You better put that candy back. Ok, vedem ceva pe aici. Sari, gata, ok. Ok, mai am puțin și... Babă! O babă! Să rămână! A nebunit mamaie. Și... da, ultima parte.
Hei. Stați. Asta va fi tot pentru azi. Ne vedem mâine sau 2 ore. Asta a fost. Nu contează și vă văd data viitoare. Pa, pa!